Salutare toată lumea și bine v-am găsit la Special Force Group 2. Ok, hai să începem. Reclamă iarăși. Să mergem pe house. Modul Resurrection. Nu, Resurrection bine. Jocul ăsta l-am găsit așa când mă uitam. Gust. Mi-a plăcut. E gratis. Pistol. Nu, nu se pe. Asta e nu. Viață. N-am vrut să pas pe aia. Nu știu de bani. Ce sunt de-a mei? Felul. Ca multicontrol aici. Bam! Headshot. Bum, în mână. Bum, în mână. Bum, în spate. Și s-a conectat contul meu de Google Play. Nu am numele normal. Și gen cum am pe Play. Da, și tot greșit. Și am atâtea kill-uri. Bă, și pe tine. Și să ne urcăm. Forma mală ăsta. Și mulțumesc. Trece cum îi pune arma înapoi. Ăsta e urmă. Nu e urmă. Ok. Cât de bun? Ce? Hai banană. Hai banană. Hai banană. Cara, așa se pune. Jocul. Wait for a spawn. Alo. Un sniper. N-ajută. Încoace un M4. Da, așa am și zis. Piu! Toată lumea e gata. Zece la 1. Ho, cantă-teroriști au câștigat. Așa. Hai să ne luăm asta. De ce nu? O armă OP. Că a costat. Asta chiar OP. Asta chiar OP. Serios? Moar. Hai. Hai, respawn. Da. Respawn. Să luăm un... AK. Apa n-am. Și un cap. Un AK.
Reclamă iarăși. Respawn. Rara. Ia un sniper. N-am bani. Ia un pistol. Un SP. SP-ul a să mă moare. Puterea un SP-ul. Din respect pentru doamna Ludmila, însă cele văzute aici o dezarmează cu fiecare secundă ce trece, iar părerile sunt deja formate. Am dormit foarte greu, am dormit azi noapte. Au fost gândaci, bunica, să-mi luăm peste tot, Fundeți! Ei la bucătărie, nu fac fără asta, e... Chiar trecem peste regulament, să scoatem să vedem ce miroase. E un miros care nu vă deranjează. Acolo, acolo vii și tu la fel? Biu! Eu accept. Ne certăm, nu ne certăm, dar vorbim. Piu, piu. Ea nu face. Mă dor. Nu se vede. Biu! Că n-am fost eu. Așa. De exemplu, aici. Nu! Asta-i pâine, nu ce Omor pe toți. Păi eu nu nimic, nu am văzut. Așa. Nu cu bani o armă. Și tu, ticuța mea. Nu m-a dus tu, ticuța. Ticuța mea. Pau! Și viața mea. În sfârșit. Și nici aici. Headshot. Uite, asta au luat-o ei când a venit cu mașina, nu eu. Hai, viață grea. Hai, jucăm niște multiplayer. Multiplayer. Păi fut jos la mai. Online. După aia vine apoi încoace, da? Ce? Hai, uite, ăsta e zombie mod. Hai să încercăm. La Călăraș, zorii zilei și aroma cafelei pregătite de tatăl creează un ambient numai bun pentru un dialog între un agricultor și o artistă, de concepții diferite și cam multă informație pentru el. Serios? Poți încarci asta? Online. Am cântat. În 20 de ani sunt într-o orchestră, am cântat. Dar când am divorțat, am lăsat în urmă tot, casă, servicii, m-am întors în Brașov. Și așa, în limbaj profesionist, U pe asta. că sunt John. artist liber profesionist. Așa. Asta cu zombie. Jucăm pe cu Black Alpha. Și așa există. Human. De ce sunt un zombie? Un pistol. Zombie cu pistol. Nu merge. Poți să te convingi acum. Nu sunt un zombie cu pistol. Poți deocamdată și de a mă exprima și de a face un fel de terapie stradală. Terapie vegetală, așa zic eu, lumea, terapie te ajută De capoadă. Nu, cu care frig, tu vezi ce unde afară. Data să ploaie. cântăreț, Data să ploaie. că mama mea și eu cânt cu el. Sunt un zombie. 55? 55? Am omorât. Online. Nu, pe. Asta. Black Alpha, ok. Așa. Mai o dată să înceapă runda. Da. Îmi iau un 4x4.
N-am bani. Așa mi s-a zis, m-am uitat eu la mulți astrologi mai cunoscuți, mai Doamne, mai ales, nu știu, adică, ce să fac? da, și am consultat, am văzut pe programă și că am avut niște planete mai, da, puse prea favorabile. Vedem, nu? Acum am Nu. suflat și, dar simt, Wow. simplu, nu că mi-a zis astrologii sau, simt, da, că o să încep, da. Mi apar cu roșu. Noi suntem oameni bufniți. Eu n-am înțeles cum bufniți. Adică puteți să ne includăm la 3, la 4, în treabă noi. O să mă găsesc prin mine. Dar am găsit arme, un double barrel, shotgun. Da, să nu doar capul un pic. Ce e? Au. Leu, te m-a luat. Pau. Dar pot... Nu am sniper de data asta. Am pentru VP. Am sniper. Nu știu ce am avut data trecută un deagle. Viu. Sunt mort. Aoleu. Trebuie și eu un bizon de ăsta. N-am bani. Wow. Eu ăla. Pierd aici. Gen 4 n-am bani. Mi-au un deal iarăși. Oleu. Haide viața. Ne-a murit? Da. Trebuie apăși mai repede. Ba nu. Și nu mai repede. Am bani din 4 milion fără. De ce nu pot să-mi iau furgan? Pentru că să... De ce nu pot să-mi iau nimica? A, dacă îmi dau mai 60 de bani. Eu cred să-mi cumpăr ceva. Nu știu ce campează aici. A fost un mult. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Haide, viața. Să nu ne mai jucăm când dau un rage quit. Cam atât cu episodul de azi. Pa, pa.